Salutări! Cum se vede, în situația asta este un buffer. Are un disc pe care se poate pune șmirgăl, se poate pune plasă, pad pentru lustruit, pentru finisat. Aceeași mașină, de data asta cu planetara montată. O diferență. Practic, platoul se învârte într-o direcție și fiecare suport de șmirgăl sau abraziv se mișcă în fiecare independent. Cu fusta de aspirare, fusta asta va trebui schimbată, bineînțeles că are uzură, dar în momentul în care se folosește cu fustă de aspirare, ai adaptor pentru aspirator, ai sistemul de prindere pentru fustă și practic aspirația se produce în lateral, exact unde se produce praful la șlefuit. Și în momentul în care îți alegi, de exemplu, o mașină, asta este o planetară care este capsulată. Nu are părți care să intre în contact cu praful. Totul este capsulat. Porțiunea care șlefuiește și din lateral este praful aspirat. Cu o mașină de genul acesta se poate spune că șlefuitul este într-adevăr fără praf. Practic, nu la orice buffer, nu la orice mașină de șlefuit verticală se poate pune o planetară de genul acesta, dar sunt unele la care din fabrică sau din concept este sistemul acesta de șlefuire. Avantajul, practic, șmirgălul iese până la nivelul fustei de aspirare. Dacă ne raportăm la perete față de o mașină de șlefuit pe tambur, care lasă în locurile unde încape, lasă 5-8 cm și trebuie șlefuit cu altă mașină. Mașina asta, dacă nu sunt obstacole și pervazul sau plinta este dată jos de perete, ajunge până la perete. Practic, o mașină în 3 sau 3 în 1, pardon. Îndreaptă pardoseala, că se poate pune orice duritate de șmirgăl, de la 24 sau chiar și platouri de șlefuire de metal care pot avea diamante sau videa care îndreaptă atât betonul, șapa, cât și suprafața de lemn care este cu denivelări. Deci, orice variantă de pardoseală de lemn, orice esență se poate șlefui. În plus, față de acest lucru, se poate scoate o suprafață ca oglinda. Față de
mașina de șlefuit cu tambur care poate lăsa mici denivelări. Mașina asta are o acoperire de practic planetara de 450 de milimetri. Deci la o trecere poate șlefui 45 de centimetri. Are inclusiv un sistem de compensare pentru denivelări cu sistemul acesta de bile care vin în loc la roata de transport. Cam atât.